65 plus? Ok, nu. Dar dacă, de ce nu? Adică e și asta în tare. Acum, noi avem prima posibilitate white, da? În care noi, pur și simplu, facem pe pagina noastră postări, o să le vadă cât o să le vadă, mai puțin nu o să le vadă. Dacă punem bani, o să le vadă target. Black ce ar însemna? Ar însemna că noi ne ducem pe pagini. Noi, în primul rând, creăm un om care îl cheamă cum? Păi, el ăsta îl cheamă. Sper că nu-i nici el aici. Nu că sper, nu că am venit corect, eu am zis. Dar să nu credeți că ne legăm de nume. Acum noi creăm un cont fake, un bot, el se cheamă. Voi aveți un prieten mulți din ăștia, credeți-mă. Și această persoană fake, care seamănă cu un om real, care are un profil destul de real, ea merge pe la pagini care au audiența noastră și adaugă un prieten. Pentru ce faci asta? Respectiv, când tu nu ai bani, tu, dacă te uiți acum în sală, 20 de oameni ar fi targetul tău. Tu îi adaugi un prieten, respectiv, postările lui omul ăsta o să-l vadă targetul. Acum, ce face persoana asta? După ce i-a adăugat 5.000 de prieteni, ea merge pe link-ul www.facebook.com/createmigrate și creează din persoană Eva, creează pagina. Eva Shop. Având deja 5.000 de prieteni, automat îți transformă 5.000 de like-uri la pagină. Cu un target deja relativ femei 20-65, pentru că tu când ai adăugat un prieten, tu ai adăugat oameni. Dar atenție! Dacă Facebook-ul, eu, o Eva de asta, mi-am blocat-o la 600 de oameni. Cum? Ce face Facebook-ul? El vine că voi adăugați, el își dă seama că voi începeți să faceți manipulări. Și el, pe urmă, vă blochează și vă scoate 3 persoane să vă pun 5 aici. Și tu începi să faci click dreapta, search în Google, începi să cauți omul ăsta, deblochezi odată, dar dacă voi faceți prea des chestia asta de adăugare, nu mai mult de 30 de oameni pe zi, atunci el vă blochează. Atunci, dar dacă nu sunteți cum? Nu e adevărat. Dar știu cum e adevărat. Spune cum e adevărat. Dar când îmi explicezi un mesaj, îți trec ca spam. Nu, experiența la anul voastră e bogată, asta e cu siguranță. Acum noi putem crea mai multe ele, respectiv să avem mai multe conturi cu 5.000 de prieteni pe care le facem prin merge, transfer și creăm 5 pagini și acum prin, prin create creăm, prin merge le unim între destul. Și atunci privește că noi, peste jumătate de ani de zile, avem 15.000 de like-uri la pagină, cu un target cât de cât bun, dar cum seamănă targetul ăsta? Eu am făcut exercițiul ăsta. A fost destul de interesantă experiență. Voi acum vedeți ecranul, așa? Nu, că asta nu-i bine. Dar nu are nicio problemă. Vreau să vă arăt o pagină care arată când tu o faci în stilistica asta, că voi să vă dați seama ce înseamnă să ai ce înseamnă să ai o pagină sănătoasă crescută. Vă spuneam, riscul cel mai mare este în versiunea de Black. Este că Facebook-ul real poate să vă blocheze. Și atunci voi trebuie să vă asumați chestia asta. Dar câteodată, când noi avem un produs foarte specific, când noi avem un produs în care noi, prin targetare, nu avem atâția bani ca să ajungem pe toți oamenii, noi atunci putem merge la oameni care au dat atent la anumite evenimente și te adăugăm noi în prieteni. Pentru că oamenii care se duc la muzică simfonică sub picături de ploaie, ies puțin. Atunci tu
targetul, nu se un target în Facebook, oameni, înțelegi ce vorbesc? Am creat un dat o pagină care presta servicii de engleză online. Și când voi o să vă uitați la pagina voastră, voi să vedeți așa un grafic. Când o pagină este crescută sănătos, graficul este așa. Deci el întotdeauna este așa. Dacă graficul este așa, înseamnă că acolo s-au făcut niște manipulări. Intrați la voi în pagină și uitați-vă și v-au făcut să mă duci. Dacă e așa, înseamnă că este așa un termen, v-a turnat like-uri. Ați auzit deja termen? Ce am făcut în experimentul despre care vă vorbesc? Am creat o pagină, dar pur întâmplător. Se numi Berloga. Și un video, Maxim Galkin cu cineva acolo, nu știu, că era tare hazghin. Au acumulat 1 milion în impact organic. Deci, eu eram o leacă în FCD, cum se spune, pentru că a fost un impact care total n-am acumulat de 10 pagini. Dar aici e și organic. Avem vreo 14.000 de share-uri, vreo 15.000 de like-uri și acum, uite-te, like-urile le-am transformat în invitați să dea like la pagină. Respectiv, noi am crescut pagina la 4.000 de like-uri în 2 săptămâni. Dar like-uri nu am avut un calitativ. După care, dacă vedeți aici, așa este, o trăit pagina cât a trăit și s-a trezit a doua zi soție mea cu 5.000 de like-uri la pagină. Adică eu am avut 4.900, 4.900, a stați că aici încă noi, încă 2016, acuși, mai, ia. Aici a fost organic, aici de normal. 1.000, 1.000 azi și a doua zi 4.900. Adică noi pur și simplu am făcut următorul lucru. Pagina Berloga, am redenumit-o în Berloga engleză, așa spune. După care am șters cuvântul Berloga și a rămas doar engleză. Adică când noi vrem să folosim metoda de unire între pagini, paginile trebuie să semene una cu alta. Deci dacă noi vrem să folosim metoda asta de merge, să unim paginile între ele, paginile neapărat trebuie să se numească. Facebook a făcut asta în sensul, spre exemplu, voi, cine are două pagini și se gândește ca și din măcar una și două. Așa, Alex, noi chiar am făcut la tine așa chestii. Alex avea, Alex i-a dat fotografii, fotografii, family, nu știu cum, și noi le-am unit în una. Pentru că, până la urmă, practic, credeam că s-a de două produse, dar o decis ca să fie un public. Deci, el este un instrument destul de bun și fain. Dar paginile trebuie să aibă numele tuturor. Așa că folosiți metoda Black. Tare atent. Să nu spuneți că e invitat să vă apropo, vă spuneam de Telegram. Dacă toate prezentările despre care noi discutăm, eu o să le expediez în Telegram. Voi puteți să mă adăugați, e Talmazan Digital, în Telegram, și mâine eu spun prezentarea unde voi puteți să faceți list și să vă amintiți, ori să revizuiți. Talmazan Digital, Telegram. Ați spus cât se folosește Telegram? Apropo, Telegram este o platformă care eu o folosesc cu două scopuri. Și unul din ele e cel mai important, să te informezi pe nișă, pe tematică foarte îngustă, fără să vezi spamul ăsta de informații. Adică tu, dacă ești interesat doar de digital comunicare, ți-ai găsit 2-3 canale de digital comunicare și acolo top digital geek-uri, oameni, pur și simplu șăruiesc și mai nou, fără tot spamul ăsta informațional. Deci eu vă sugerez să o explorați. În Moldova nu e atât de populară, încă este vreo 20 de ani. Acum Telegram a deschis fond de investiții, 85 de milioane de euro, caută investor, dacă cineva l-a făcut. După ce mi-a făcut pagina noastră, respectiv, după ce aveți o pagină, vă mergeți la pagina de brand, pagina de